am la surpriza domiciliul de București Ilfov și astăzi am ajuns la Mona Vlăsei, județul Ilfov, să vedem pe doamna Maria, să vă dorește frumoasa Cristovișorii 7 ani și fiul meu Marius ne-a trimis să facem o surpriză frumoasă. Haideți să vedem! Noi facem surpriza la domiciliu. Și cineva drag dumneavoastră, să știți că o să vă filmăm, dar nu vă postez, da? Cineva drag dumneavoastră ne-a trimis. Să-mi spuneți dacă aveți idee din partea cui. Cine credeți că ne-a trimis pe noi? O să aflați imediat. Cine credeți că ne-a trimis? Ia uitați. Asta aveți un indiciu și aici. De asemenea mai avem un buchet de flori. Nu știu dacă puteți să-l țineți noastră, dar cred că putem să-l punem aici? Uitați, n-am aici. Și aveți și o ramă foto cu copilașii să desfaceți un pic mai bine și o cutie de bomboane. Azi compun și pasta aici. De asemenea, mai avem și o scrisoриcă, un text. Draga mea mamă, te felicit cu ocazia zilei de naștere. În această zi specială, doresc să-ți mulțumesc pentru că mi-ai dat viață, m-ai crescut și pentru tot ceea ce sunt eu astăzi. În copilărie știu că nu ți-am spus întotdeauna cât de mult țin la tine. Acum că am crescut și mai ales pentru că sunt și eu părinte la rândul meu, pot înțelege cât de mult ai sacrificat pentru mine. Vreau să-ți spun că sunt foarte recunoscător pentru tot ceea ce ai făcut pentru mine și chiar dacă ne-am mai supărat unul pe celălalt, să știi că eu te iubesc pentru că ești mama mea. Nimeni și nimic nu va putea schimba asta. Sper să te bucure surpriza noastră de la mare distanță. La mulți ani! Cu drag, Eva, Adela, Emma, Marius, Mihaela și Marius. Și surpriza nu s-a terminat aici. Mai avem ceva pentru dumneavoastră. Imediat. Este tare dor de tine, de varar și zeci de rânduri, îmi fac griji și cap pe gânduri. Ce faci, mama, ce bine, este tare dor de tine, de varar și zeci de rânduri, îmi fac griji și cap pe gânduri. Inima nu mi-ar fi grea, mai de stătea și vedea și nu ți-aș de nimic, numai să te văd un pic mai. Că strigă, dați că e nepoții de la Balutești. Să le spun să-i crezi că mine, că nu e crezi. Și vedea și nu ți-aș de nimic, numai să te văd un pic mai. Să vă puneți și o dorință și să suflați în lumânare. Poate se deplinește. Săptămâni sau luni de zile trec și nu te văd, copile. Lacrimile mi udă fața
și că altcineva nu poate ca mine să te înțeleagă. Vino, măi, copile dragă. Eu știu seama la toate, știi că altcineva nu poate ca mine să te înțeleagă. Vino, măi, copile dragă. La mulți ani, doamna Mariana, să fiți sănătoasă, să vedeți cât mai curând posibil. Știu că sunteți emoționată, că se vede, dar dacă puteți să le lăsați, nu știu, două cuvinte să... M-a surprins, le mulțumesc din suflet, că nu mă așteptam, chiar eram supărată că nu m-a sunat toată ziua să-mi zică la mulți ani. De aceea nu v-a sunat, că a vrut să vă fac o surpriză mai mare. Acum mi-a demonstrat contrariu. Ne Să bucurăm. fie sănătos, el cu întreaga familie. Le mulțumesc din suflet. La mulți ani, numai